to my knees. 333. Asta mă întreabă de unde am așa cloud. Pe domenii upside am eu că fac. Ăștia te vorbesc că produc banii din pat. Care e problema? Că sunt cel mai bun din trap. Asta mă întreabă de unde am așa cloud. Pe domenii upside am eu că fac. Ăștia te vorbesc că produc banii din pat. Care e problema? Că sunt cel mai bun din trap. Dacă o să bubui să nu mă mai cas. Că sunt cel mai bun, de asta am dușmani. Și-are zice că îi place stilul nou. Îi place de mine, zice că sunt. Asta mă întreabă de unde am așa cloud. Pe domenii upside am eu că fac. Ăștia te vorbesc că produc banii din pat. Care e problema? Că sunt cel mai bun din trap. Asta mă întreabă de unde am așa cloud. Pe domenii upside am eu că fac. Ăștia te vorbesc că produc banii din pat. Care e problema? Că sunt cel mai bun din trap. Asta mă întreabă de unde am așa cloud. Pe domenii upside am eu că fac. Ăștia te vorbesc că produc banii din pat. Care e problema? Că sunt cel mai bun din trap.